Bună ziua, domnule. Zic să începem pentru că este și 10 și primele puncte și așa sunt din astea mai ușurele. Probabil pe parcurs vor intra. Că domnul Gândac a intrat, mai este domnul Popa. Știți ceva de dânsul? Deci domnul Popa încearcă să se conecteze. Acum intră și... Poate pe telefon. Pentru început pe doamna Zamfir să facă prezența. Mulțumesc. Doamna Balin Tunde Sara. Prezentă. Doamna Coman Felicia. Domnul Costea Cătălin Ionuț. Prezent. Domnul Crețu Valentin. Prezent. Domnul Florescu Marius. Domnul Gheții Gellert. Domnul Gândac Nicolae. Domnul Jitaru Gheorghe. Domnul Ionaș Andraș. Prezent. Ianu Gheorghe. Doamna Miron Laura Ionela. Domnul Munteanu Gheorghe. Doamna Patricia Isabela. Domnul Paraipan Horaciu. Prezent. Domnul Popa Marius Cristian. Doamna Popescu Gabriela. Doamna Stoica Gabriela. Domnul Tot Sandor. Doamna Băsescu Teonia. Prezentă, doamna Stoica. Încercăm să ne conectăm și cu domnul Popa. Cristian. Mulțumim foarte bine. Mulțumesc că ați luat la cunoștință că avem o propunere de suplimentare a ordinii de zi. În acest sens, dau cuvântul domnului primar. Bună ziua încă o dată. E suplimentar. În temeiul articolul 135 aliniat 8 din OG 57 pe 2019 privind codul administrativ, cu modificările și completări ulterioare, conform căruia suplimentarea ordinii de zi se aprobă numai pentru probleme urgente cu majoritate simplă, propune suplimentarea ordinii de zi cu următoarele proiecte de hotărâre. 35. Proiect de hotărâre privind actualizarea indicatorilor tehnico-economice aprobați prin HCL numărul 186 din 29/7/2021 pentru aprobarea documentației tehnice SF și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul extindere, canalizare, menajeră Bretea Strada Câmpului. 36. Proiect de hotărâre privind actualizarea indicatorilor tehnico-economice aprobați prin HCL numărul 148 din 28/5/2020 pentru aprobarea documentației tehnice SF și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul teren de sport cu gazon artificial multisport la Liceul Tehnologic Victor Jinga. Numărul 37. Proiect de hotărâre privind aprobarea înființării temporare a obiectivului Centru de Evaluare COVID-19 la Spitalul Municipal Săcele. 38. Proiect de hotărâre privind aprobarea realizării obiectivului de investiții server bază de date la Spitalul Municipal Săcele, strada Uituz, numărul 54, municipiul Săcele, județul Brașov. 39. Proiect de hotărâre pentru aprobarea documentației tehnice SF și a indicatorilor tehnico-economici privind obiectivul de investiție, construire spital modular pentru consolidarea capacității medicale a Spitalului Municipal Săcele în contextul COVID-19. Și ultimul punct, 40, proiect de hotărâre privind aprobarea acordului de principiu pentru cofinanțarea de 10% din bugetul local al municipiului Săcele în vederea dotării cu aparatură și echipamente medicale a Spitalului Municipal Săcele. Vă mulțumesc. Înainte să supuneți la vot, domnul președinte, suplimentarea ordinii de zi, aș vrea să fac precizarea că punctul 39 și 40 le-ați primit astăzi materiale pentru aceste două puncte, în jurul orei 12:30, cred. Mulțumesc. Supun la vot suplimentarea ordinii de zi așa cum a fost prezentată de domnul primar. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Supun spre aprobare dumneavoastră proiectul ordinii de zi a ședinței de astăzi a Consiliului Local, așa cum v-a fost prezentată în materialele primise, inclusiv suplimentarea. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. În unanimitate s-a votat ordinea de zi a ședinței de astăzi. Trecem la treabă. Proiect 1. Proiect de hotărâre prin aprobarea procesului verbal al ședinței
ședinței ordinare a Consiliului Local al Municipiului Săcele din data de 22 decembrie 2021. Inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 2. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 4. Aviz favorabil. Mulțumesc. Supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? S-a votat în unanimitate cu 18 voturi pentru. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea procesului verbal al ședinței extraordinare convocată de îndată a Consiliului Local al Municipiului Săcele din data de 6 ianuarie 2022. Inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 2. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil cu observația domnului Paraipan că nu este inclus în procesul verbal intervenția domnului primar de la sfârșitul ședinței. Comisia 4. Aviz favorabil. Pot să intervin eu, domnul președinte? Aș vrea să spun că minuta ședinței este o sinteză a discuțiilor și fiecare vorbitor poate solicita să fie introdus în această minută tot ceea ce a spus în acea ședință. Doar fiecare vorbitor. Dar din câte știu eu, domnul primar a avut intervenția la sfârșitul ședinței după ce s-a terminat ordinea de zi. Nu avea nicio relevanță ce s-a discutat după ce s-a terminat ordinea de zi. Mulțumesc. Da. Supun la vot proiectul de hotărâre numărul 2. Dacă nu mai sunt probleme, cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate 18. Pentru. Este o abținere, domnul Paraipan. O abținere, domnul Paraipan, scuzați. Proiect de hotărâre 3. Proiect de hotărâre pentru aprobarea solicitării prelungirii scrisorii de garanție de la FNG și SA IFN numărul 856 per 13/10/2017 în vederea garantării în procent de 100% a obligațiilor de plată a avansului din fonduri nerambursabile pentru implementarea proiectului investiții pentru dezvoltarea și modernizarea infrastructurii silvice în fondul forestier proprietatea publică a municipiului Săcele, județul Brașov și plății Comisionului de Garantare, inițiator primar, inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 4. Aviz favorabil. Discuții? Întrebări? Nu sunt. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate cu 18 voturi pentru. 4. Proiect de hotărâre pentru aprobarea decontării cheltuielilor de transport pe luna decembrie 2021 pentru cadrele didactice și personalul didactic ausiliar care își desfășoară activitatea profesională în alte localitate decât cea de reședință. Inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor 1. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Comisia 4. Aviz favorabil. Întrebări? Discuții? Nu sunt. Supun la vot proiect de hotărâre numărul 4. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate 18. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea procedurii de angajare a răspunderii solidare reglementate de dispozițiile articolului numărul 25 și 26 din legea numărul 207 din 2015
privind codul de procedură fiscală, inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor. Comisia 1, Aviz favorabil. Comisia 4, Aviz favorabil. întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot proiectul de hotărâre numărul 5. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate. 6. Proiect de hotărâre privind actualizarea tarifului pentru închirierea spațiului de învățământ situat în municipiul Săcele, strada Viitorului numărul 7, aparținând societății comerciale Electroprecizia S.A. și închiriate municipiului Săcele. Inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor. Comisia 1, Comisia nu a analizat cu mare atenție acest punct și a dat aviz favorabil. Comisia numărul 4, Aviz favorabil. întrebări, discuții, doamna Stoica, poftiți. M-am uitat mai atentă aseară și am văzut că denumirea proiectului în sine nu sună corespunzător. În ce sens? Că apare acolo că articolul 1 se stabilește. Păi nu prea am stabilit noi. Iar acolo se actualizează, nu se actualizează, se majorează. Așa ar fi corect. Se majorează și se... înțelegeți? Pentru că nu este ceva actualizat de către noi. Este pur și simplu o chirie de la un proprietar. Nu. Este vorba de stabilirea chiriei. Că n-am stabilit-o noi. Deci nu e ceva, să zic că e ceva legislativ sau un indice de inflație. Știți, la asta mă refer ca și denumire. Se majorează și privind majorarea să se numească proiectul de hotărâre. În urma acelor adrese care sunt și a negocierilor, asta este ultima ofertă care a dat-o Electroprecizia. Și atunci dumneavoastră trebuie să stabiliți prețul chiriei pentru anul acesta. Păi nu stabilim noi, că eu stabilesc la 2000 și atunci... Păi și atunci va trebui să luați copii acasă, că este un proprietar privat. Înțelegeți? Doamna secretar, eu am înțeles, dar denumirea în sine, că se majorează pur și simplu, nu că se stabilește sau se actualizează. Eu știu că ceva se actualizează și se aprobă de către o administrație, un consiliu, când e ceva legislativ sau rată inflație, așa cum e proiectul cu actualizarea prețurilor la gunoi. Înțelegeți? Asta zic ca și denumire. Consider că nu este corespunzător denumirea. Este corectă denumirea. Eu credeam că v-ați face niște procese de conștiință față de persoana care a cedat acest imobil acum mulți ani, în loc să fie în patrimoniul municipalității. Eu credeam că aici vă faceți procese Nu are de nicio conștiință, legătură, dar domnul primar. are o mare legătură. Are o mare Dar nu legătură. e vorba de asta. Nu e vorba de asta. Deci, Este proiectul vorba de că hotărâre, ascultați-mă un pic și nu... Nu Deci, ce? proiectul de hotărâre este corect. Domnul Propunerea de primar, proiect de eu nu hotărâre. am spus că nu este corect. Eu am spus ca și denumire, că nu am stabilit noi, nu e că dumneavoastră ați stabilit executivul și noi venim să aprobăm. Noi doar aprobăm o majorare a unui proprietar ca acei copii să nu rămână, cum a spus și dumneavoastră. Dar am zis ca și denumire, nu am spus că nu aprobăm. Eu consider că este corectă făcută formularea. Mulțumesc. Doamna Zamfir a fost primul. Da, Consiliul Local stabilește taxe și impozite, Consiliul Local stabilește chiria pentru anul acesta. Deci Consiliul Local stabilește taxe și impozite. Înțeleg că vă umflă râsul, doamna, dar eu cred că e ceva serios, nu e să vă umfle râsul. Mulțumesc. Mă umflă râsul ca și situație. Este vorba că, pur și simplu, am zis că nu-mi se pare corectă formularea. Atâta tot. S-a înțeles, domnul Paraipan. Consiliul Local stabilește nivelul taxei. Deci nu majorăm, nu noi majorăm. Păi vedeți, aici este, eu nu am stabilit la prețul acela, nu eu am stabilit, a venit proprietarul și a solicitat o majorare. În urma ofertei proprietarului, dumneavoastră trebuie să stabiliți prețul pe anul acesta al chiriei. Proprietarului să stabilesc eu. Nu, doamna secretar, nu sună bine.
Deci proprietarul a venit cu o majorare. În atribuțiile Consiliului Local scrie clar, Consiliul Local stabilește și aprobă impozite, taxe locale. Da, doamnă, dar aici e vorba Asta de o este, asta chirie. este denumirea. Deci așa scrie în atribuțiile dumneavoastră. De asta s-a mers pe se stabilește chiria. Dar nu cred că e un capăt de țară asta, dar... Dar nu am zis că este un capăt de țară, doar am spus că formularea nu mi se pare în Păi da, regulă. dar dumneavoastră, Consiliul Local, stabiliți taxe, impozite și așa mai departe, că le încasează municipiul sau că le plătește. Bine, doamnă. Am înțeles. Domnul Varaipan. Da, dacă îmi permiteți și mie două observații. În primul rând, mi se pare o problemă de infrastructură școlară care ar fi trebuit să fie și la Comisia 3. Nu știu cine a propus-o, Comisia 3 a fost scoasă să-și dea cu avizul pe punctul ăsta. 2. 4.000 de euro, mie mi se pare un preț foarte mare. Deci stabilirea sau negocierea, cine a negociat în primul rând în afară din cadrul primăriei pentru prețul ăsta? Serviciul taxe și impozite au purtat o corespondență cu Electroprecizia. Serviciul taxe. A avut primăria să negocieze, că primăria dacă făcea din 2017 un studiu de fezabilitate și lansa un proiect pentru construirea unei grădinițe, eu cred că nu mai își permitea Electroprecizia să ceară 4.000 de euro pe lună. 4.000 de euro e totuși un preț foarte mare și din evaluarea care o fac ei la imobilele respective, în raportul de evaluare, nu este luat în considerare nicio construcție similară cum să zic eu, utilitate școlară. Deci sunt construcții comerciale, vile, mă rog, și să face evaluarea pe așa ceva. Evaluarea trebuie să cuprindă și măcar una, două construcții școlare, clădiri publice școlare, care găzduiau o școală sau o grădiniță, și să se facă și să se vadă ce chirie au acestea. Ca exemplu, nu știu ce chirie are școala 3, fosta școală 3. Că am înțeles că și ea e în aceeași situație. Deci, Electroprecizia, care a beneficiat de multe avantaje de la Consiliul Local și de la primărie, ar fi trebuit să aibă bunul simț și să ceară o chirie pentru, într-adevăr, pentru școală. Deci nu pentru comercială și pentru alte chestii. Deci este o palmă pe obrazul nostru această chirie. Mulțumesc. Da. Doamna Zamfir. Da, puteați până acum să formați o comisie dintre dumneavoastră, să mergeți să vă încercați dumneavoastră o negociere. Este un proprietar privat și e bunul lui. Cum l-a obținut și cine i l-a dat e altă poveste. Dar la 34 după apariția legii sau ce Dumnezeu... Asta știm și noi, dar fiind o unitate de învățământ, nu trebuia dată, domnul Paraipan. Nu trebuia dată, de acord că nu trebuia dată. Și până în 2011 se puteau face demersuri ca să se ia această grădiniță. La momentul ăsta este târziu. Dacă tot am intrat în dialog, am înțeles că există un proces pe rol sau... Da, există un proces pe rol, dar la momentul ăsta nu are nicio legătură una cu alta, că dacă noi nu le plătim chiria, ei dau copii afară. Vă dați seama că... Bănuiesc că își aplică această... La momentul finalizării acelui proces vom vedea cum stau lucrurile. Da, probabil o să încercăm și o scrisoare deschisă către Electroprecizia ca să vedem cum reacționează. Dar nu e nicio problemă, de asta v-am zis, puteți să faceți o comisie sau câțiva din un grup dintre dumneavoastră să încercați dumneavoastră o negociere cu Electroprecizia. Calitatea dumneavoastră de consilieri. Respectiva grădiniță a fost construită probabil de bunicii sau străbunicii celor care merg acum la școala respectivă. Eu înțeleg că Electroprecizia este o firmă privată, total, nu are nicio treabă, dar treaba a avut când a avut nevoie de un drum, un acces direct la drum ca să șușureze niște relații contractuale și așa mai departe. Un asfalt în fața intrării de la poarta 2 și eu știu ce au mai avut ei. Deci,
eu cred că puteam să discutăm, dacă știam dinainte, exact să facem și o comisie, ca să stabilim un preț cât de cât mai generos pentru o unitate școlară. Da, mulțumesc și mă scuzați că am intervenit în fără. Mulțumim. Mai sunt probleme? Dacă supun la vot proiectul de hotărâre numărul 6, așa cum v-a fost prezentat. Doamna Voicescu vroia să intervină. Vă scuzați de... N-am observat-o, scuzați, doamna. Poftiți, doamna. Vreau să informez colegii consilieri că am făcut parte din comisia realizată în mandatul trecut, cea care a mers către negociere cu Electroprecizia privind grădinița, că prețurile de la care s-au pornit au fost niște prețuri extraordinar de mari, atât pentru vânzare cât și pentru închiriere, că dânsii, fiind proprietari, nu doresc să cedeze sub nicio formă și că există acest proces pe rol de care v-a spus doamna Zamfir, dar până în momentul în care acest proces se va finaliza, va trebui foarte bine să manageriem această situație, deoarece discutăm de foarte mulți copii din cartierul Electroprecizia. Mulțumesc! Da. Supun la vot proiectul de hotărâre. Scuze, a treia oară când ridic mâna pentru intervenție. Chiar sunt atât de mic de nu mă observă, domnul președinte. Nu v-am observat. Mic acolo. Sunteți jos acolo. Poftiți. Deci, ca să clarificăm niște aspecte în ceea ce privește, văd că nimeni nu a fost atent în momentul în care am dat citirea avizului formulat de către Comisia 1. Deci am analizat cu mare atenție această problemă și în Comisia 1, deoarece, într-adevăr, este vorba despre o sumă destul de consistentă și o recunosc cu mâna pe inimă faptul că inițial, când am discutat de închirierea acestei clădiri și de plata unei chirii acum 4 ani, dacă nu mă înșel, nici eu nu prea am fost de acord cu această chestiune. Dar nu prea am avut altă variantă de lucru. Vedeți-mă că dacă s-ar fi putut face un alt cod de clădire, dacă ar fi fost așa de simplu în anii ăștia, sigur că s-ar fi făcut, dar din păcate nu este așa de simplu. În altă ordine de idei, am făcut și o parte din comisia care a fost de nenumărate ori la Electroprecizia în vederea unor discuții în ceea ce privește achiziționarea acelui imobil și am ajuns la un impas. Deci au fost făcute toate demersurile din partea autorității publice pentru a găsi o soluție amiabilă și pe termen lung la această chestiune. Momentan, soluția amiabilă este, din păcate, plata acestei chirii pe care noi o plătim către un agent economic. Îmi pare foarte rău că domnul Paraitan nu este la curent care sunt sumele care sunt plătite cu titlul de chirie către alte entități de cult, cum ar fi, vorbim de Școala Generală numărul 3, că acolo tot am votat tarifele și valorile chiriilor în cadrul ședințelor de Consiliu Local, ultima actualizare fiind chiar anul trecut. Și în altă ordine de idei, am studiat și raportul de evaluare. Într-adevăr, aceasta nu se referă la bun ca și o instituție de învățământ, se referă la un bun ca și un spațiu comercial, pentru că în cazul în care în acea clădire nu s-ar desfășura o activitate educațională, bănuiesc că s-ar putea desfășura activitate comercială. Ori vis-a-vis de clădirea grădiniței este spre închiriere un imobil care a fost și închiriat, spațiu comercial de câțiva zeci de metri pătrați, unde chiria plătită este de 500 de euro. Ori aici vorbim de 1200 de metri pătrați construiți. Bănuiesc că cel care a făcut acel raport de valoare a făcut niște calcule și își asumă acel raport de valoare printr-o semnătură și ștampilă, sub riscul sub care acel raport de valoare, dacă se contestă, omul își cam duce meseria, semnătura și dreptul lui de a face aceste valori pe un mort. Deci nimeni nu stă să-și riște meseria pentru ca să dea niște valori care nu corespund decât cu realitatea. Da, într-adevăr, este o problemă, dar momentan, având în vedere faptul că noi nu avem altă soluție pentru a organiza activitatea educațională într-un alt for de clădire, eu consider și noi am considerat în cadrul Comisiei numărul 1 că trebuie să mergem pe această variantă. Am înțeles. Mai dorește cineva? Dacă nu, supun la vot proiectul de hotărâre numărul 6. Cine este pentru?
Mulțumesc. Împotrivă? Nimeni? Abțineri? Domnul Paraipan? Mulțumesc. Proiectul de hotărâre a trecut cu 18 pentru, 1 împotrivă, o abținere. 7. Proiect de hotărâre privind prelungirea termenului de acordare a facilităților fiscale în sensul anulării acestora, accesorilor prevăzute în anexa numărul 3 din HL numărul 184 din 30 iulie 2020, notificat prin HL numărul 5 din 7/1/2021 și HL numărul 98 din 28/4/2021, inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor: Comisia 1, Aviz favorabil. Comisia 4, Aviz favorabil. discuții, întrebări? Nu sunt. Supun la vot proiect de hotărâre numărul 7. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate cu 19 voturi pentru. 8. Proiect de hotărâre privind actualizarea tarifelor prevăzute în contractul de delegare a gestiunii Serviciului Public de Salubrizare al municipiului Săcele prin concesiune, numărul 28 din 8/12/2014, precum și aprobarea încheierii unui act adițional în acest sens. Inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor: Comisia 1, Aviz favorabil. Comisia 4, Aviz favorabil. întrebări? Discuții? Nu sunt. Supun la vot proiectul de hotărâre numărul 8. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. În unanimitate cu 19 voturi. Mergem mai departe. Punctul numărul 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea consumului lunar de carburanți pentru autoturisme, autoutilitare, autospeciale, agregate, utilaje și alte mașini aflate în dotarea primăriei municipiului Săcele pentru anul 2022. Inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor: 1, Aviz favorabil. 4, Aviz favorabil. întrebări, discuții? Dacă nu, supun la vot proiectul de hotărâre numărul 9. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate. 10. Proiect de hotărâre pentru modificarea aliniatului 1 al articolului 1 din HL numărul 268 din 26/11/2020 privind aprobarea unor facilități pe mijloacele de transport public local de călători din municipiul Săcele, aparținând servicii săcelene SRL, republicată. Inițiator primar inginer Popa Virgil. Comisia 1, Aviz favorabil. Comisia 4, Aviz favorabil. întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot proiect de hotărâre numărul 10. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate. 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic zonal construire Centru Creștin Penticostal, strada Măceșului, municipiul Săcele, modificator al PUZ, zona de locuințe unifamiliare, strada Câmpului fără număr, aprobat prin HL numărul 117 din 24/9/2015 și PUZ construire sediu firmă, depozit și spălătorie auto, aprobat prin HL numărul 141 din 26/11/2009, inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor: Comisia 1, Aviz favorabil. Comisia 2, Aviz favorabil. Comisia 4, Aviz favorabil. întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot proiect de hotărâre numărul 11. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri?
Nu sunt. Votat în unanimitate. 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic zonal construire locuințe, strada Pinului, strada Highișului, municipiul Săcele, modificator al buz, zona Spital, strada Uitut și Pana Angelescu, aprobat cu HL 54 din 25/9/1997, inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor: Comisia 1, Aviz favorabil. Comisia 2, Aviz favorabil. Comisia 4, Aviz favorabil. întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot proiectul de hotărâre numărul 12. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate. 13. Proiect de hotărâre pentru actualizarea indicatorilor tehnico-economici aprobați prin HL numărul 18 din 30 ianuarie 2020 privind aprobarea documentației tehnice DALI și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul DALI Strada Vulturului, o reabilitare și modernizare. Inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor: Comisia 1, Aviz favorabil. Comisia 2, Aviz favorabil. Comisia 4, Aviz favorabil. întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la votul de hotărâre numărul 13. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Unanimitate, s-a aprobat. 14. Proiect de hotărâre pentru actualizarea indicatorilor tehnico-economici aprobați prin HL numărul 20 din 30 ianuarie 2020 privind aprobarea documentației tehnice DALI și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul DALI Strada Ghedrianoș, reabilitare și modernizare. Inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor: 1, Aviz favorabil. 2, Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot proiectul de hotărâre numărul 14. Cine este pentru? Domnul Gândac. Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Votat în unanimitate. 15. Proiect de hotărâre pentru actualizarea indicatorilor tehnico-economici aprobați prin HL numărul 260 din 26/11/2020 privind aprobarea documentației tehnice DALI și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul DALI Strada Vulcan, reabilitare și modernizare. Inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor: 1, Aviz favorabil. 2, Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Mulțumesc. Întrebări? Discuții? Nu sunt. Supun la vot proiectul de hotărâre numărul 15. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Tineri nu au fost. În unanimitate adoptat. 16. Proiect de hotărâre pentru actualizarea indicatorilor tehnico-economici aprobați prin HL numărul 262 din 26/11/2020 privind aprobarea documentației tehnice DALI și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul DALI Strada Baciului, reabilitare și modernizare. Inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor: 1, Aviz favorabil. 2, Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. S-a votat în unanimitate. 17. Proiect de hotărâre pentru actualizarea indicatorilor tehnico-economice aprobați prin HL numărul 264 din 26/11/2020 privind aprobarea documentației tehnice DALI și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul DALI Strada Fâneții, reabilitare și modernizare. Inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor: 1, Aviz favorabil. 2, Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot. Cine este pentru?
Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu. În unanimitate proiectul s-a votat proiectul 18. 18. Proiect de hotărâre pentru actualizarea indicatorilor tehnico-economice aprobați prin HL numărul 265 din 26/11/2020 privind aprobarea documentației tehnice DALI și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul DALI Strada Nouă, Reabilitare și Modernizare, inițiator primar Gior Popa Virgil. Avizele comisiilor 1, Aviz favorabil. 2, Aviz favorabil. 4, Aviz favorabil. întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot proiectul de hotărâre numărul 18. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. S-a votat în unanimitate. 19. Proiect de hotărâre privind reactualizarea indicatorilor tehnico-economice aprobați prin HL numărul 230 din 24/10/2019 privind aprobarea documentației tehnico-economice și a indicatorilor tehnico-economici pentru proiectul schimbare de destinație clădire parter din ateliere în sală de sport prin extindere, recompartimentare și amenajări interioare la școala gimnazială numărul 4 Frații Popea din municipiul Săcele, aferent obiectivului de investiții școala gimnazială numărul 4, extindere și reamenajare clădire ateliere actualizați prin HL numărul 185 din 29/7/2021, inițiator primar Gior Popa Virgil. Avizele comisiilor 1, Aviz favorabil. 2, Aviz favorabil. 4, Aviz favorabil. întrebări, discuții? Supun la vot cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Doamne ajută să se facă. Votați în unanimitate. 20. Proiect de hotărâre privind reactualizarea indicatorilor tehnico-economici aprobați prin HL numărul 195 din 30/7/2020 privind aprobarea documentației tehnico-economice și a indicatorilor tehnico-economici pentru proiectul reabilitare, construcții administrative și social-culturale și schimbare de destinație în centrul de zi pentru educație timpurie, municipiul Săcele, din cadrul obiectivului de investiții DALI, centrul de zi, reamenajare și schimbare de destinație și actualizați prin HL numărul 64 din 24/6/2021, inițiator primar Gior Popa Virgil. Avizele comisiilor 1, Aviz favorabil. 2, Aviz favorabil. 4, Aviz favorabil. discuții, întrebări? Nu sunt. Supun la vot cine este pentru. Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu au fost. Votat în unanimitate. 21. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnice DALI și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul DALI Strada Agronomiei, reabilitare și modernizare, inițiator primar Gior Popa Virgil. Avizele comisiilor 1, Aviz favorabil. 2, Aviz favorabil. 4, Aviz favorabil. întrebări? Discuții nu sunt. Supun la vot proiectul de hotărâre 21. Cine este pentru? Domnul Florescu? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Aprobat în unanimitate. 22. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnice DALI și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul DALI Strada Cerbului, reabilitare și modernizare, inițiator primar Gior Popa Virgil. Avizele comisiilor 1, Aviz favorabil. 2, Aviz favorabil. 4, Aviz favorabil. discuții? Nu sunt. Supun la vot cine este pentru. Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Aprobat, adoptat în unanimitate. 23. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnice DALI și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul DALI, strada de mijloc, reabilitare și modernizare, inițiator primar Gior Popa Virgil. Avizele comisiilor 1, Aviz favorabil. 2, Aviz favorabil. 4,
Aviz favorabil. Întrebări? Discuții? Nu sunt. Supun la vot proiectul de hotărâre 23. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Țineri? Nu sunt. Adoptat în unanimitate. 24. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnice DALI și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul DALI Strada Verii, reabilitare și modernizare. Inițiator primar Iner Popa Virgil. Avizele comisiilor 1. Aviz favorabil. 2. Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Întrebări? Discuții? Nu sunt. Supun la vot proiect de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate. 25. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnice faza studiu de coexistență și a indicatorilor tehnico-economici prin proiectul reglementare LEA-MT Săcele, strada Barajului. Inițiator primar Iner Popa Virgil. Avizele comisiilor 1. Aviz favorabil. 2. Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot proiectul hotărâre 25. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu au fost. Adoptat în unanimitate. 26. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnice DALI și a indicatorilor tehnico-economici prin proiectul modernizare iluminat public pe strada Fâneții. Inițiator primar Iner Popa Virgil. Avizele comisiilor 1. Aviz favorabil. 2. Domnul Medianu, 2. Domnul Medianu. Avizul comisiei 2. Aviz favorabil cu discuții în plen. Din partea domnului Popa au fost solicitate niște detalii referitoare la proiect. Ok. Și comisia 4. Aviz favorabil. Discuții. Poftiți, domnul Popa. Domnule președinte, referitor la punctul acesta de pe ordinea de zi, având în vedere valoarea investiției, 180 de metri de liniar de rețea, 5 stâlpi cu 5 lămpi, a ieșit o valoare de 5.680 de euro pe corp de iluminat, ceea ce mi se pare, din punct de vedere al prețului, foarte, foarte ridicat. Bineînțeles că executivul o să vină cu aceeași precizare că e vorba de indicator și în urma unei proceduri de selecție de ofertă sau de licitație restrânsă sau ce o fi acolo, vor scădea prețurile. Însă dacă pornim exact cu același tip de prețuri maximale, nu cred că este sănătos pentru administrația publică. Vă mulțumesc. Mulțumesc. Răspunde cineva din aparat? Da, Bălan sunt, de la investiții. Poftiți, domnul Bălan. Deci, acea valoare pe care a spus-o domnul Popa cuprinde, pe lângă componenta de construcții-montaj, cuprinde și partea de proiectare, de urmărire a lucrărilor, de cote ISC, avize diverse și neprevăzute. Aceste componente, care sunt oarecum indirecte, sunt oarecum constante sau oricum procentual constante pentru orice proiect. Deci, indiferent cât de lung ar fi fost această rețea sau cât de stufoasă ar fi fost, banii ar fi fost tot cam pe acolo, pe undeva. Dacă ați urmărit și ați fost atenți la anexa 3 din documentație, ați fi văzut că valoarea pentru construcții-montaj este în jur de 90.000. Deci acei 5.800 de euro se reduc substanțial. Adică ajung undeva la vreo 4.000 de euro pe punct de iluminat.
La valoare de construcții-montaj. Evident. Nu la valoare de inventar cu care ne înregistrăm în contabilitate. Nu. Nu. Mulțumesc. E, Am văzut. Dar totuși este un pic mult. Nu foarte mult, dar este un pic mult față de prețurile la materiale de pe piață. Se are în vedere și evoluția prețurilor din ultima perioadă, perioada de pandemie, în care știm cu toții că prețurile cresc lună de lună. De aceea s-a și reglementat la un moment dat prin ordonanța 15. Deci nu se știe când se achiziționează lucrarea și dacă se întârzie câteva luni, orice lună are efecte. Și vom veni cu reactualizarea indicativă. Da. Da, mulțumesc. Da, dacă mai sunt alte intervenții, dacă nu, supun la vot proiectul de hotărâre numărul 26. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu au fost. Adoptat în unanimitate. 27. Proiect de hotărâre privind actualizarea de date asupra unor imobile ce aparțin municipiului Săcele, inițiator primar Inel Popa Virgil, avizele comisiilor 1. Aviz favorabil. 2. Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu au fost. Unanimitate. 28. Proiect de hotărâre privind atestarea apartenenței la domeniul privat al municipiului Săcele, a imobilului înscris în CF numărul 116454 Săcele, a imobilului înscris în CF numărul 116455 Săcele, a imobilului înscris în CF numărul 110825 Săcele, inițiator primar Inel Popa Virgil, avizele comisiilor 1. Aviz favorabil. 2. Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate. 29. Proiect de hotărâre privind actualizarea de date pentru unele imobile, terenuri din zona 15 noiembrie și piața Electroprecizia din municipiul Săcele, inițiator primar Inel Popa Virgil, avizele comisiilor 1. Aviz favorabil. 2. Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Discuții, întrebări? Nu sunt. Supun spre aprobare proiectul 29. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. 30. Proiect de hotărâre privind actualizarea de date asupra unor imobile ce fac parte din fondul forestier al municipiului Săcele, inițiator Inel Popa Virgil. Avizele comisiilor 1. Aviz favorabil. 2. Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. 31. 31, scuzați. Proiect de hotărâre privind actualizare date imobil pentru imobilul înscris în CF numărul 108711 Săcele, respectiv asupra terenului de la A1 Curți Construcții, în suprafață de 1183 metri pătrați, și a construcției A1.1 C1 în suprafață de 297 metri pătrați, inițiator primar Inel Popa Virgil. Avizele comisiilor 1. Aviz favorabil. 2. Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la preaprobare proiect de hotărâre 31. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? N-au fost Domnul unanimitate. președinte,
președinte, nu se vede nici de la punctul trecut, nu se vede cum votează domnul Florescu. Eu l-am văzut. Am făcut mai așa. Unanimitate. 32. Proiect de hotărâre. Aici sunt. Privind actualizare date imobil pentru imobilul înscris în CF numărul 110190 Săcele, respectiv înscrierea în domeniul public a municipiului Săcele a terenului de la A1 curs construcții, în suprafață de 1713 metri pătrați, a construcției A1.1 C1 137 metri pătrați și a construcției A1.2 C2 276 metri pătrați, inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor 1. Aviz favorabil. 2. Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Întrebări? Discuții nu sunt. Supun spre aprobare proiectul 32. Cine este pentru? Și domnul Florescu a votat. Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu au fost. Unanimitate. 33. Proiect de hotărâre privind atestarea apartenenței la domeniul public al municipiului Săcele a imobilului înscris în CF numărul 108645 Săcele, inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor 1. Aviz favorabil. 2. Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Întrebări, discuții? Doamna Paniti, ba nu. Supun spre aprobare. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu au fost. Unanimitate. 34. Proiect de hotărâre privind trecerea din domeniul privat în domeniul public al municipiului Săcele a imobilului înscris în CF numărul 117983 Săcele, inițiator primar inginer Popa Virgil. Avizele comisiilor 1. Aviz favorabil. 2. Aviz favorabil. 4. Aviz favorabil. Întrebări, discuții? Nu sunt. Supunem spre aprobare proiectul de hotărâre numărul 34. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu. Unanimitate. Mergem la suplimentare. 35. Proiect de hotărâre privind actualizarea indicatorilor tehnico-economice aprobați prin HCL numărul 186 din 29/7/2021 pentru aprobarea documentației tehnice SF și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul SF extindere, canalizare menajeră, Bretea, Strada Câmpului, inițiator primar inginer Popa Virgil. Ați primit materialele? Dacă sunt întrebări, discuții, dacă nu, supun la vot proiectul de hotărâre numărul 35. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotriva, abțineri? Votat în unanimitate. 36. Proiect de hotărâre privind actualizarea indicatorilor tehnico-economice aprobați prin HCL numărul 148 din 28 mai 2020 pentru aprobarea documentației tehnice SF și a indicatorilor tehnico-economici privind proiectul teren de sport cu gazon artificial multisport la Liceul Tehnologic Victor Jinga, inițiator primar inginer Popa Virgil. Întrebări, discuții? Nu sunt. Supun la vot proiectul de hotărâre numărul 36. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? N-au fost. Unanimitate. 37. Proiect de hotărâre privind aprobarea înființării temporare a obiectivului Centru de Evaluare COVID-19 la Spitalul Municipal Săcele, inițiator primar inginer Popa Virgil. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? N-au fost. Unanimitate. 38. Proiect de hotărâre privind aprobarea realizării obiectivului de investiții server baze de date la Spitalul Municipal Săcele, strada Uituz, numărul 54, municipiul Săcele, județul Brașov. Inițiator primar inginer Popa Virgil.
Întrebări? Discuții? Domnul Ionaș? Nu. Scuze. Mi s-a părut. Am ridicat din greșeală, da. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? N-au fost unanimitate. 39. Proiect de hotărâre pentru aprobarea documentației tehnice SF și a indicatorilor tehnico-economici privind obiectivul de investiții, construire spital modular pentru consolidarea capacității medicale a Spitalului Municipal Săcele în contextul COVID-19. Inițiator primar Iner Popa Virgil. Întrebări? Nu sunt. Supun spre aprobare proiectul de hotărâre numărul 39. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu au fost. Unanimitate. 40. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordului de principiu pentru o cofinanțare de 10% de la bugetul local al municipiului Săcele în vederea dotării cu aparatură și echipamente medicale a Spitalului Municipal Săcele. Inițiator primar Iner Popa Virgil. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Nu au fost. Mulțumesc, doamnelor și domnilor colegi consilieri. Avem la punctul diverse două informări. Informare privind activitatea desfășurată de asistenții personali ai persoanelor cu handicap grav în semestrul 2 al anului trecut. Dacă aveți întrebări, era să zic, cum zice un personaj celebru, vis-a-vis de această problemă. Deci, referitoare la informare, nu sunt întrebări. Și o informare a USR Plus Săcele. Ați luat cunoștință de ea. Eu știu că se respectă ceea ce colegii din partidul acesta solicită. Toate materialele au, avize au. Da. Dacă aveți întrebări pentru domnul primar, dacă domnul primar